Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Este o nouă lună care începe și mulțumesc lui Dumnezeu pentru această nouă lună. Tata Ceresc, mulțumim pentru această nouă lună în care am intrat. Ajută-ne să ne apropiem de tine, ajută-ne să înțelegem mai bine împărație în care am fost transferat, mutat atunci când ne-ai scăpat de la întuneric și ne-ai adus la lumină. Mulțumesc pentru această lună, pentru ce vei face în noi și prin noi. În numele lui Iisus. Amin. Începem capitolul 4. Începem capitolul 4. Terminasem oricum citirea capitolul 3 cu câteva zile înainte, doar că aveam anumite lucruri să vedem. Astăzi începem capitolul 4. Deci, Estera, capitolul 4, versetul 1 și versetul 2. Mardoheu, aflând tot ce se petrecea, și-a sfâșiat hainele, s-a îmbrăcat cu un sac și s-a presărat cu cenușa. Apoi s-a dus în mijlocul cetății, scotând cu putere strigăte amare. De fapt, pot să mă opresc chiar la primul verset. Uneori sunt situații unde, din punct de vedere omenesc, ne întâlnim situații unde, din punct de vedere omenesc, nu mai poți să faci nimic. Nu e nimic de fapt. N-ai ce să faci. În cazul lui, de exemplu, Mardoheu, totul a fost deja scris. Adică distrugerea poporului său a fost scris. A fost semnat cu inelul împăratului, a fost trimis. Nu mai este nimic de făcut din punct de vedere omenesc. În sensul că, mai ales pe vremea atunci, o hotărâre semnată cu inelul împăratului, chiar și împăratul nu are cum să o desfacă. Un pic departe de politica de astăzi. Ce semnează legi, mâine dacă nu ne convin, punem alte legi opus la ce am scris înainte și așa mai departe. Ei atunci aveau totuși o anumită seriozitate din punctul ăsta de vedere. Și atunci, ce putea să mai facă Mardoheu? Ce putea să mai facă el? Era o situație care aparent nu mai poți să faci nimic. Dar vreau să-ți spun în această dimineață, sper să nu fiu lung, că gândul este simplu. Există mereu ceva care poți să faci. O să zic din nou. Există mereu un lucru care poți să faci. Nu există o situație unde nu poți să faci nimic. Există mereu ceva care poți să faci. Acum, când zic există mereu ceva care poți să faci, nu spun că mereu există posibilitate ca situația să se schimbe. Nu asta spun. De exemplu, când
prietenul lui Daniel trebuia să fie aruncat în cuptor de foc, nu s-a schimbat o tarieră. Da? Dar ei au avut alegere să facă ceva. Deci ca și copiii lui Dumnezeu ar trebui să scoatem anumite lucruri din vocabularul nostru. E banal ce spun acum, dar dacă studiezi mai adânc, e foarte profund. De exemplu, nu am ce să fac. Ai auzit expresia asta undeva? Nu am ce să fac. Mare minciună. Mereu ai ceva care poți să faci. Și repet din nou, nu mă refer la faptul că mereu au ceva să faci ca situația să se schimbe. Dar mereu situațiile din viața cer de fapt de la noi o reacție. Să-ți dau un exemplu. Este război, civili în Congo sunt studenți, în România, asta e o altă epocă, dar vorbim de anii, nu știu, 98, 99. Săptămânal primim vești și veștile sunt: cunoști pe băiatul cu tare, care era student cu noi, da. Familia lui, toată familia lui a fost omorâtă. Cunosc cu tare, da, tatăl lui a fost ucis. Cunosc cu tare, da, mama a fost împușcat și așa mai departe. Astea erau vești. Și în acest context, într-o zi primesc un telefon. Tatăl tău a murit. Reacția mea, anumite lucruri sunt greu de explicat, dar am avut impresia că cerul mi-a căzut peste cap. Nu știu cum să-ți explic asta. Acum, în contextul unde este război, unde oameni mor, unde deja am alți colegi care, adică compatrioți care sunt și ei studenți în România, care și-au pierdut familia, de ce la mine ar fi diferit? Mai ales că te gândeai și pentru familia ta, oameni mor acolo, ce o să fie cu familia mea și așa mai departe. Ok, ce puteam să fac? Unii o să aibă gândul pe, n-ai ce să faci. Minciună. Există mereu ceva care poți să faci. Și nu mă refer neapărat ceva care pot să fac că dacă atunci tatăl nu a fost omorât pentru că nu a fost adevărat, nu era mort. Dar pentru mine, când am primit vestea respectivă, am crezut-o. Da? Când zic că mereu ai ceva să faci, nu mă refer că ai ceva să faci că, de exemplu, care va anula ce s-a întâmplat. Nu la asta mă refer. Pentru că nu ar fi adevărat. Sunt situații care se întâmplă care nu se, cum să zic, nu se anulează, nu se întorc neapărat înapoi. Dar mereu există o reacție care e cerut de la noi. Deci această vorbă și vorba asemănătoare, n-am ce să fac. Trebuie să avem grijă. Pentru că vrem, nu vrem, scriem în inima noastră foarte adânc că da, nu, aici nu, n-am ce să fac, aici n-am ce să fac. Dar există mereu ceva care putem face. În cazul meu, de exemplu, când am auzit asta, m-am dus în camera. Atunci era telefon fix, deci eram în living, am răspuns la telefon fix, m-am dus în camera, m-am pus în genunchi și am făcut o rugăciune. De fapt, am zis un lucru. De fapt, am
Am spus anumite cuvinte care un om din Scriptură a spus când era în mare durere. M-am rugat cu Scriptură. Nu aveam cuvintele mele, dar am zis ok. Știu că cu tare când a avut durere, dar Dumnezeu știe ce am zis atunci. Asta e între el și eu. Și pe loc Dumnezeu mi-a răspuns. Da, Dumnezeu mă răspunde pe loc, dar nu răspunde totdeauna peste nu știu cât timp. Sunt momente unde pe loc Dumnezeu îți răspunde. De fapt, sunt momente unde Dumnezeu îți răspunde chiar înainte să pui întrebare. Sau chiar înainte să te rogi. Oh, Seigneur. Deci, deși apare n-aveam nimic de făcut, în sensul că s-a schimbat tot contextul războiului, sau poate împrejurarea cu care tatăl meu ar fi fost omorât, dar, repet, a fost fals. Răspunsul care l-am primit pe loc a fost aceasta. De fapt, nici nu mă așteptam la el. Nu crede ce ai auzit. Du-te și verifică. Acum, mulțumesc lui Dumnezeu, nu era prima dată când auzeam șoapta Duhului. Și am știut, imediat am găsit speranță. Am zis, dacă Dumnezeu îmi spune să nu cred ce am auzit, implică ceva. Implică că nu e adevărat. Și dacă nu e adevărat, înseamnă că s-ar putea că tatăl meu să fie încă în viață. Și a început aproape un an unde mă rugam pentru cineva care nimeni nu putea să-mi zică dacă unde se află. A fost o bătălie a credinței. Peste un an apoi l-am auzit și peste ceva timp m-am dus și l-am văzut. Un lucru care v-am mai povestit. Deci, avem mereu ceva de făcut. Dar, repet din nou, nu neapărat să se schimbe evenimentul care s-a întâmplat. Dar mereu avem ceva de făcut în sensul că se cere o reacție de la noi. În ceea ce mă privește, m-am dus și m-am pus în genunchi. Înainte să vorbesc. Și asta este ceva foarte important. Ce face Mardoheu aici? În Biblia, ce face Mardoheu aici se numește a se smeri. A se smeri. Când a aflat tot ce se petrecea și a sfârșit hainele, s-a îmbrăcat cu un sac și s-a presărat cu cenușă. Se numește a se smeri. Și când face toate aceste lucruri, Mardoheu nu deschide gură. Nu deschide gură. Face anumite lucruri. Apoi se duce în mijlocul cetății, scotând cu putere strigăte amare. Mai întâi s-a smerit. Pentru că gândește-te un pic, hai să ne gândim, stai puțin. Când el a aflat ce s-a întâmplat, durerea lui a fost mare, dar nu scoate strigăte atunci. Mai întâi se smerește, mai întâi are anumite gesturi care le faci, care au o conotație spirituală foarte importantă. După aceea strigă. Mereu avem ceva de făcut și dacă, de exemplu, nu știm ce să facem, măcar este acest lucru care putem face, să ne smerim înaintea lui Dumnezeu. Și nu ne smerim înaintea lui Dumnezeu spunând în rugăciune,
Doamne, mă smeresc. Nu așa. Doamne, ne smerim înaintea ta, tralala. Nu așa ne smerim. De fapt, ne smerim fără a vorbi. N-ai nevoie să vorbești să te smerești. N-ai nevoie să spui mă smerești. Nu. Fa anumite lucruri care arată că te smerești. Da? Uneori când zice, Doamne, venim și ne smerim, e exact ca atunci când cântăm, Doamne, ridicăm mâinile către tine, deși avem mâini și nu le ridicăm. Ridicăm, chiar nu mai știu ce că, sunt câteva cântece, nu vine, ridicăm mâinile, știi? Și cântăm asta. Și eu îmi imaginez îngeri care sunt acolo, care nu le vedem în lumea vizibilă, se uită unul către altul. Așa, cu interogare. Păi auzi ce cântă așa? Ridică mâinile, da. Dar n-am mâinile ridicate. Păi de ce mai cântă asta? Oh, Seigneur. Și uneori facem la fel cu smerenie. Ne smerim, dar nu există nicio acțiune care exprimă smerenie. Nu zic că e greșit să zicem că ne smerim sau să cântăm ridicăm mâinile, nu. Dar vreau doar să arăt că uneori parcă nu ne gândim la ce spune. Mai întâi, deja timpul e înainte. Mai întâi a făcut anumite gest. S-a smerit, apoi a deschis gura și a strigat. Există mereu ceva de făcut. Există mereu ceva care putem să facem. Chiar atunci când, din punct de vedere omenesc, nu putem face nimic, există un lucru care putem face. Să ne smerim înaintea lui Dumnezeu. Mardoheu are acest reflex. O să mă opresc aici și vom continua mâine. Dumnezeu să te binecuvânteze.